Bună ziua tuturor! Astăzi o să întrerupem puțin ritmul de la serialul Poliția Rutieră Spaima Circulației, pentru că bunul meu prieten Alin Radu, director al grupului de presă Semnal, mi-a cerut o părere despre lanțul de accidente de la Jilava, unde, în mai puțin de o lună, au avut loc mai multe accidente, iar 2 dintre ele s-au soldat cu moartea pietonilor. Primul caz este cel al lui Robert, un tânăr de 16 ani care a murit accidentat pe această trecere de pietoni, fiind acroșat pe banda a doua, pe sensul de mers Jilava-București. Hai să vedem semnalizarea rutieră, pentru că aceasta este responsabilă de mai mult de 50% dintre accidentele rutiere. Semnalizare rutieră care este în sarcina administratorului drumului, dar nu oricum. Solicitată, avizată, verificată de cine? De Poliția Rutieră. Poliția Rutieră este ultimul filtru în sistematizarea și semnalizarea corectă a drumurilor, pentru că semnalizarea rutieră înseamnă comunicare. Comunicarea între administratorul drumului și participanții la trafic, șoferi și pietoni, cât și comunicarea între participanții la trafic. Administratorul drumului transmite prin marcaje și indicatoarele rutiere instalate mesaje pe care trebuie să le urmezi, astfel încât toți participanții la trafic să se poată deplasa în siguranță, fără conflicte sau riscuri. Lipsa de comunicare, comunicarea defectuoasă, comunicarea contradictorie, comunicarea prea subtilă sau comunicarea confuză duce la conflicte și cel mai adesea la accidente, datorită faptului că mulți dintre participanții la trafic nu vor înțelege și nu vor percepe la timp mesajul primit și asta echivalează cu lipsa comunicării. Comunicarea trebuie să fie fermă, clară, ușor de înțeles de oricine, indiferent de gradul de instruire și sau de educație, de aptitudinile și abilitățile individuale, de viteza de reacție, de gradul de atenție și concentrare care poate fi diferit de la un individ la altul și care poate fi afectat atât de factori psihologici, precum dispoziția, problemele familiale, sociale sau profesionale ale individului, cât și de factori naturali precum vreme, climă, ora din zi și așa mai departe. Semnalizarea rutieră trebuie să țină cont de factorul uman, pentru că omul nu este perfect, cu toții greșim, iar prin semnalizarea rutieră corectă trebuie să putem elimina erorile umane. Dacă semnalele sunt corecte, vom cunoaște obligațiile și intențiile celorlalți participanți la trafic și vom proceda în consecință, astfel încât circulația să se desfășoare în armonie, fără riscuri și fără accidente. Așadar, hai să vedem semnalizarea rutieră de pe European 85 din comuna Jilava, de la locul acestui accident tragic. Comună sau oraș, Jilava. În fine, știți voi. Vedem că circulația se desfășoară pe 2 benzi pe fiecare sens, iar la axul drumului avem separatoare din beton. Starea drumului este noroioasă, ceea ce mărește suprafața de frânare. După cum se poate observa, noroiul uscat a creat poteci în calea de rulare, iar la marginea drumului poți planta flori în noroiul acumulat. Credeți că acest aspect a fost menționat în documentele pe care le-au întocmit cei de la rutieră când au fost chemați să ancheteze accidentul? Eu nu cred. Hai să vedem semnalizarea rutieră înainte de această trecere de pietoni. La aproximativ 102 de metri înainte de trecerea de pietoni, observăm indicatorul cu limita de viteză de 50 de km la oră. Deci asta înseamnă că putem circula legal, fără să fim sancționați, cu 60 de km la oră. Indicatorul este pus doar pe partea dreaptă a drumului, iar dacă tu circuli în banda a doua, iar pe prima bandă se află un vehicul înalt, precum camionul din imagine, nu vei observa indicatorul cu limita de viteză. La 50 de metri înaintea trecerii de pietoni, avem din nou un indicator de limitare a vitezei la 30 de km pe oră, tot numai pe partea dreaptă a străzii, iar acest indicator este amplasat după un indicator de orientare stufuos, ca o rețetă de zacuscă. Și în final ajungem la trecerea de pietoni, care este semnalizată tot doar pe partea dreaptă a drumului. Aici ce observăm? Parapetul din beton care separă sensurile de mers este jegos din calea afară. Mizeria de pe parapet și distanța foarte mică până la linia continuă exterioară benzii îl face extrem de periculos, pentru că șoferii care circulă pe banda a doua vor avea o parte din atenție
concentrată pe păstrarea unei distanțe optime, astfel încât să nu acroșeze parapetul. În plus, observați acești catadioptri? Da, ziua pot fi observați dacă îi căutați, însă noaptea sunt invizibili. Nu trebuie să merg la fața locului, sunt convins că sunt invizibili. Am fost vara aceasta în România și le-am văzut ineficiența și pe autostrada A2 și pe pasajele nou date în folosință din sectorul 3. Acești catadioptri, odată, sunt de cea mai proastă calitate și a doua oară sunt prost instalați. Pe partea stângă a drumului se montează catadioptri de culoare albă, iar pe partea dreaptă a drumului se montează catadioptri de culoare roșie sau galbenă. Inițial, standardele au fost pentru culoarea roșie, pe dreapta. Ulterior, s-au schimbat în galben, pentru că roșul oferă un grad de retroreflexie mult mai scăzut decât alb sau galben. Pentru cei care ați circulat în străinătate, în statele cu preocupări pentru siguranța circulației, atunci ați văzut calitatea marcajelor și a catadioptrilor. Și, pentru că știu că poliția rutieră nu știe cum se aleg și cum se instalează acești catadioptri, am să vă explic imediat. Luminile vehiculelor sunt de culoare albă în față și de culoare roșie în spate. Asta înseamnă că dacă vezi un punct de lumină albă, înseamnă că ai un vehicul sau un obstacol care vine spre tine sau care este staționat cu fața spre tine, iar tu trebuie să-l ocolești sau să depășești acel obstacol prin partea dreaptă. Dacă vezi un punct de lumină roșie sau galben, înseamnă că ai un vehicul sau un obstacol care este în aceeași direcție cu tine. Tu îi vezi spatele și trebuie să-l ocolești sau să-l depășești prin partea stângă. Explicația o dau și celor de la IGPR, Direcția Circulației, pentru că am avut o discuție cu unul dintre responsabili care nu părea să știe care este logica culorilor ce se utilizează în calea de rulare. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Alb pe stânga, galben pe dreapta. Și tot așa. Deci, niciuna din aceste două obligații nu le respectă aceste dispozitive instalate pe acești parapeți, ceea ce duce la un efort suplimentar de concentrare al șoferului. Efort care diminuează concentrarea de la alte aspecte importante, cum ar fi trecerea de pietoni. În altă ordine de idei, acești parapeți sunt grozavi pentru a elimina riscul de accidente între vehiculele de pe sensuri opuse. Elimină posibilitatea depășirilor periculoase și sunt grozavi pe drumuri expres, însă creează senzația de drum de viteză, cu atât mai mult cu cât pe o parte a drumului nu sunt construcții urbane. Așadar, acest segment de drum este tranzitat de cele mai multe ori cu viteze mult superioare limitelor de viteză legală, mai ales că românul este grăbit tot timpul. Nu trebuie să pun radarul, o știu, o simt. Acesta este un segment de drum unde se circulă de obicei cu 60-80 de km la oră, așa că limitările astea de viteză sunt ignorate mai mereu. Și dacă pentru drumurile expres, interurbane, parapeții sunt grozavi, pe drumurile urbane limitează vizibilitatea asupra pietonilor de pe contrasens. După cum puteți observa în imagine, banda a doua de pe contrasens nu este vizibilă, deși camera Google este la o înălțime mult mai mare decât înălțimea ochilor unui șofer dintr-un autoturism. Atât pe timp de zi, dar mai ales noaptea, șoferii nu vor putea observa dacă vreun pieton este angajat în traversare. La 80 de km pe oră, un vehicul parcurge distanța de 22,22 metri pe secundă. La 50 de km la oră, va parcurge distanța de 13,89 metri pe secundă. La 30 de km pe oră, va parcurge distanța de 8,33 metri pe secundă. Din momentul în care șoferul percepe pericolul, mai trece cel puțin o secundă pentru procesarea informației, comanda creierului să-i spună șoferului să ridice piciorul de pe accelerație și să-l pună pe pedala de frână și încă multe alte secunde până când vehiculul va fi oprit complet.
Dacă șoferul avea 30 de km la oră la intersecția cu Vasile Roaită, aici, ar fi avut 25 de metri până la trecerea de pietoni. 3 secunde sunt la limită pentru a efectua frânarea în condiții de siguranță. Însă eu, unul, nu cred că din acest punct șoferul l-ar fi putut observa pe Robert, care traversa strada de pe celălalt sens. Parapetul a creat lipsa de vizibilitate. Dacă șoferul avea 50 de km la oră la intersecția cu Vasile Roaită și ar fi văzut pietonul angajat în traversare, nu avea fizic posibilitatea să mai oprească la trecerea de pietoni. O secundă pentru procesarea informației și schimbarea piciorului de pe accelerație pe pedala de frână înseamnă 13,89 metri, ceea ce înseamnă că i-ar fi rămas mai puțin de o secundă de frânare de la 50 de km la oră până la oprirea completă. Fizic este imposibil, chiar și pe un asfalt curat, dar rămite pe această suprafață plină de praf, unde distanța de frânare crește cu 30-50%. Aceste imagini sunt de pe altă planetă. Nu le veți găsi pe planeta România, pentru că în România lumea se îmbracă numai cu haine de firmă, conduc bolizi 4x4 cu foarte mulți cai putere, de multe ori de 10 sau sute de mii de euro, și după ce găsesc un loc de parcare, coboară în noroi, chiar și în centrul orașului. Na, altă planetă, alte obiceiuri. Dacă doar atât se poate. Cum nu aveam informații prea multe despre acest accident și nu sunt la curent cu știrile din România, am căutat mai multe informații și, din această imagine publicată de Antena 3, văd că șoferul vinovat conducea un BMW, iar la observatorul Antenei 3... Medicii au încercat să îl resusciteze, însă în cele din urmă au fost nevoiți să declare decesul. Șoferul autoturismului, în vârstă de 27 de ani, a fost testat cu aparatele alcool test și drag test. Rezultatele au fost negative. Deci șoferul are doar 27 de ani. Vă spune ceva acest lucru despre profilul psihologic al șoferului? BMW și 27 de ani. N-am nimic cu șoferii de BMW. Cunosc 2 persoane care au fost posesori de BMW, dar sunt singurele care nu au profilul general al șoferului de BMW. În general, șoferul de BMW este șoferul meu. El poate demara cu ușurință, îți poate tăia calea, poate trece pe roșu sau pe contrasens. Este genul tipic de șofer care ignoră și sfidează orice regulă de circulație sau de bun simț. Nu spun că acest puști este așa, dar tiparul general îmi spune că acesta nu avea doar 30 sau 50 de km la oră. De altfel, din imaginea Antenei 3 se poate observa că mașina este oprită undeva foarte aproape de această clădire. Să spunem că este la intersecția cu strada Trifoiului. Dacă măsurăm distanța de la trecerea de pietoni și până la intersecția cu strada Trifoiului, vedem că avem peste 70 de metri. Asta înseamnă că BMW-ul avea peste 80 de km la oră, în condiții de vizibilitate redusă asupra trecerii de pietoni și suprafața asfaltică murdară, care i-a afectat distanța de frânare. Robert n-a avut nicio șansă. Acest cumul de factori au fost letali. Căutând pe internet informații pentru documentarea cu privire la cel de-al doilea accident, în care Angela și-a pierdut viața la numai o săptămână distanță, am găsit și aceste imagini filmate cu o cameră de supraveghere cu accidentul lui Robert. Atenție! Urmează imagini cu un puternic impact emoțional. Ceea ce vedeți acum este exact analiza și concluziile pe care vi le-am prezentat anterior, fără să văd acest videoclip. Sincere condoleanțe. Angela, o femeie de numai 33 de ani, mama a 2 fetițe de 13 și 16 ani, a murit pe această trecere de pietoni, tot în Jilava.
Prea mulți oameni au murit și încă mai mor în Jilava. Hai să vedem semnalizarea rutieră ce precede această trecere de pietoni. Din ce se poate vedea, este o stradă prost marcată, adică nemarcată deloc. Sensurile de mers sunt după cum apreciez că ar trebui să fie. Însă în apropiere de trecerea de pietoni, vedem indicatorul trecere de pietoni și marcajul trecerii ceva mai uzat. După trecerea de pietoni, văd indicatorul cedează și sens giratoriu. Nu există marcajul cedează trecerea cu linia discontinuă și simbolul triunghi pentru ca șoferii să știe unde trebuie să oprească pentru a acorda prioritate de trecere celor din sensul giratoriu. Tipic pentru România, iar Ilfov nu face excepție. Din ce se vede, semnalizarea rutieră sumară n-ar trebui să pună probleme unui șofer de camion, mai ales pe timp de zi. N-am găsit prea multe informații despre acest accident. Poate și prin prisma faptului că Angela este o femeie ce face parte dintr-un grup minoritar, iar poporul român, popor tradițional, îi tratează cu minoritate pe minoritari. Pe website-ul Realitatea am găsit această poză, care este un cadru dintr-un video al unei camere de supraveghere. Videoul nu l-am găsit. E pus minoritar la păstrat. Site-ul realitatea.net ne spune că persoana din fața camionului este Angela, victima tragicului accident. Din analiza acestei imagini se poate vedea clar că accidentul s-a produs la o oră cu trafic intens. În acest cadru se pot vedea 7 mașini, 5 autoturisme și 2 camioane. Ei bine, bănuiesc că în acest sens giratoriu este un ambuteiaj la această oră, unde viteza de deplasare este foarte redusă. Camionul cu cabina verde se deplasează în coloană în spatele altui camion, care abia și-a găsit intrarea în sensul giratoriu. Viteza de deplasare este foarte mică. Camionul care a intrat în sensul giratoriu abia dacă a atins viteza de 10, maxim 15 km la oră, pentru că abia s-a pus în mișcare. Așadar, nici camionul verde nu poate avea o viteză mai mare de 5-10 km la oră. În acest moment, și camionul și Angela sunt pe trecerea de pietoni. Nu putem ști momentul în care Angela a intrat pe trecerea de pietoni, pentru că acel moment este cheia dezlegării acestui accident. Se poate vedea că cabina camionului este deja la jumătatea trecerii de pietoni, iar turismul, care tocmai a ieșit din sensul giratoriu, nu sunt sigur că va opri pentru a-i acorda prioritate de trecerea Angelei. Nu văd al treilea stop de frână și s-ar putea ca lămpile roșii din extremități să indice lumina de drum aprinsă. Dacă turismul ar fi oprit, poate că șoferul camionului verde și-ar fi dat seama că în fața camionului său este o persoană. Poate. Altfel, din acest unghi, șoferul camionului este în imposibilitate fizică de a o observa pe Angela. Este un accident pe care l-am văzut în ultimele luni, atât la Buftea, la Râmnicu Sărat, cât și în alte locuri, subiect de știri pentru televiziuni. Bănuiesc, de fapt sunt sigur în proporție de 90%, că este același tipar al lipsei de vizibilitate a șoferului camionului. Hai să vedem unghiurile de vizibilitate ale șoferului de la înălțimea sa din cabină. Am construit această animație, iar imaginile par a fi din același unghiuri. Animația respectă dimensiunile aproximative cu cele reale din fotografia preluată de la Realitatea. Din lateral, putem observa că la volanul camionului, șoferul are vizibilitate nativă în față, pe traiectoria pe care o oferă limita de jos a parbrizului. Tot ce este sub această linie, șoferul nu poate observa. Deci ăsta este spectrul de vizibilitate al șoferului pe direcția înainte. Tot ce se află în zona neagră reprezintă unghiul mort al șoferului. Angela era sub această limită, deci nu putea fi observată în niciun fel de șoferul camionului. Privind camionul din față, putem observa limitele de vizibilitate exterioare ale șoferului. Atât în stânga, cât și în dreapta, șoferul camionului va avea vizibilitate doar atât cât permite linia de jos a geamului portierei. Ce este sub această linie nu va putea fi observat de șoferul camionului. În stânga camionului, geamul fiind mai apropiat de șofer, unghiul mort este mai mic, pe când, în dreapta camionului, geamul portierei fiind la distanță, unghiul mort și suprafața nevizibilă
crește exponențial. În animație se poate vedea clar că zona neagră, zona fără vizibilitate pentru șofer, este mai extinsă pe partea dreaptă a camionului decât pe partea stângă. În spate, șoferul are vizibilitate în oglinzile retrovizoare într-un unghi foarte mic, de aproximativ 15-25 de grade, atât pe partea dreaptă, cât și pe partea stângă a camionului, în zonele albastre. Tot ce este după zona albastră nu este vizibil pentru șoferul camionului. Așadar, Angela era în zona de risc, în zona de lipsă de vizibilitate pentru șofer. Fizic, era imposibil ca șoferul camionului să o vadă pe Angela în acel punct. Și cum în ultima vreme am văzut o grămadă de știri cu același tipar al accidentelor, hai să vedem cum se întâmplă. La Râmnicu Sărat. Femeia în vârstă de 29 de ani, profesoară, încerca să traverseze strada pe zebră când camionul a lovit-o dur. Secvențele au loc pe drumul european 85. Camionul era oprit când victima a pornit de pe trotuar, dar șoferul nu a văzut-o și a început să înainteze când aceasta era aproape de mijlocul drumului. Lovită de vehicul, tânăra a căzut sub tir. Șoferul a frânat brusc și câteva secunde mai târziu, femeia a reușit să iasă teafără pe brânci de sub mașina de câteva zeci de tone. Acesta a fost un caz cu final fericit, pentru că victima nu a suferit leziuni, însă, la Cluj-Napoca, această femeie de 85 de ani, un camion a lovit-o pe o stradă din Cluj-Napoca în momentul în care încerca să traverseze prin fața lui, ca să ajungă la tramvaiul oprit în stație. Și ea a fost accidentată când se afla în acel unghi mort, iar acum se află la spital. Iar alții, ca și Angela, nu sunt atât de norocoși. Tragedia s-a petrecut pe DN1A, chiar în centrul orașului Buftea. Bătrânul ajunsese însă chiar în fața mașinii, mult sub nivelul parbrizului, așa că a fost lovit și a căzut pe șosea. Bărbatul de 68 de ani care se deplasa cu ajutorul unui baston a murit pe loc. Sunt aproape sigur că nici Angela nu cunoștea aceste impedimente, că șoferul nu o vede, iar trecerea de pietoni i-a dat încrederea și siguranța că poate traversa strada fără griji. Nu este așa. Trecerea de pietoni nu este un loc sigur 100%, iar lipsa de educație rutieră face posibile aceste tragedii. Articolul 72 aliniatul 3 din Codul Rutier spune că traversarea drumului de către pietoni se face prin locurile speciale amenajate și semnalizate corespunzător și numai după ce s-au asigurat că o pot face fără pericol pentru ei și pentru ceilalți participanți la trafic. Pentru a putea evita asemenea tragedii, atunci când ajungeți la trecerea de pietoni, trebuie să aveți în minte că aceasta nu este a voastră și nu vă oferă nicio protecție. Să mori cu prioritate n-are rost. Așa că eu vă recomand să considerați că toți șoferii sunt băuți sau fumați și că toate mașinile au rămas fără frâne. Asigurați-vă că mașinile au oprit și că șoferul v-a văzut, pentru că ați văzut ce se întâmplă în cazul vehiculelor înalte, da? Șoferii sunt în imposibilitate fizică să observe ceva în punctele negre. Riscul este al dumneavoastră, iar tragedia este a familiei. Nu-i faceți să sufere. Codul rutier mai spune la articolul 124 că Ministerul Educației trebuie să asigure prin programa școlară educație rutieră, sub sancțiune contravențională. România Educată este un proiect strategic. Câte școli fac educație rutieră? Am întrebat mai mulți copii care învață în România la școli diferite, unele chiar dintre cele mai bune din capitală, și niciunul nu a putut confirma existența acestor cursuri. Dacă în București nu se întâmplă nimic, ce educație rutieră credeți că se face în satele care n-au văzut asfaltul? 0. Poliția rutieră are sarcina și responsabilitatea de a verifica aceste aspecte, dar cum ei nu au o educație rutieră, mă întreb cum ar putea ei să discute cu cadrele didactice pe această temă. România Educată A eșuat, iar cifrele statistice fals pozitive ne arată că România este țara care prezintă cel mai mare risc și pericol din punct de vedere al circulației rutiere. Dacă am luat în calcul numărul real de locuitori ai României, vom obține peste 150 de morți la milionul de locuitori anual. Sunt sincer îndurerat.
de tragedia familiilor îndoliate. Sincere condoleanțe. Da, se pare că ori n-ați primit cererile mele, domnule ministru, ori sunteți orb și surd. E posibil ca sfințișorii din subordine să nu vi le fie adus la cunoștință. Și cum v-ați schimbat numărul de telefon, nu vă pot contacta. Dacă cineva dintre cei care urmăresc acest video deține noul număr al domnului ministru Predoiu, vă rog să mi-l transmiteți. Nu o să-l înjur, nu o să-l deranjez, vreau doar să-i transmit seria de videoclipuri Poliția Rutieră Spaima Circulației, să afle și domnia sa despre incompetenții pe care îi are în subordine în fiecare județ și pe care îi ține cu prețul acestor tragedii. La final, aș vrea să îl întreb dacă îi pasă. În ultimii 10 ani, în România au murit peste 22.000 de persoane și peste 93.000 au fost grav rănite. Acestea sunt cifrele corupției și incompetenței. Dacă familia lui Robert nu va ajunge la acest videoclip, vă rog, pe cei care puteți să o faceți, să le transmiteți că le voi face pro bono cea mai bună expertiză pe care ar putea obține-o vreodată. Iar în calitate de jurist, voi lucra cu avocații lor pentru a le deschide mintea și pentru a le arăta adevărații responsabili pentru tragedia familiei lor. Responsabile de tragediile rutiere din România sunt administratorii de drumuri în complicitate cu poliția rutieră, care avizează, controlează și nu sancționează derapajele de la semnalizarea rutieră. Anumiți polițiști au devenit complici morali la crimă. România are nevoie de o schimbare radicală Reforma în ce privește siguranța traficului, pentru că în acest domeniu România a rămas în secolul XVIII. Hai să spunem secolul XIX. Și când acest video era deja finalizat și gata de urcat pe YouTube, am primit și acest video care descrie exact ceea ce am spus despre accidentul Angelei. Orice comentariu este deprisos. Deja am spus tot ce era de spus. Abonați-vă la canal pentru că voi continua să-i demasc pe acești impostori care vă pun viața în pericol zi de zi pe banii dumneavoastră. Dacă vreți să vedeți și grozăviile din alte județe, click aici pentru a urmări întregul playlist care va crește de la o săptămână la alta. Să ne reauzim cu bine, fără evenimente.